condamnat pentru prima tentativă de a arunca în aer turnurile gemene. Egipteanul plănuia să distrugă în zbor deasupra Pacificului 11 avioane de linie, tot cu explozibil lichid. Suntem acum în direct cu jurnalistul Vlad Georgescu de la BBC România. Bună seara, Vlad, ce informații ai? Care sunt ultimele evoluții? Bună seara, ultimele evoluții sunt că 21 de persoane rămân în captivitate. Poliția a efectuat o serie de raiduri în Londra, Birmingham și în Valea Tamisei. Casele suspecților sunt percheziționate cu mare atenție. Se speră că se vor găsi indicii pentru a se afla dacă mai există și alți potențiali membri ai acestei rețele teroriste în libertate, oameni care ar putea folosi eventualele explozibile pentru a duce la bun sfârșit aceste atentate. Vlad, dar care este atmosfera la Londra? Cum au reacționat britanicii? Am ieșit pe stradă în urmă cu câteva minute. Pot să spun că activitatea în oraș decurge în continuare în mod normal, ca și până acum. Este însă în continuare extrem de perturbată în apropiere de aeroportul Heathrow, care este cam la 20 de kilometri de centru. Acolo există blocaje de trafic, sunt cozi uriașe la terminale. În urmă cu o oră s-a permis aterizarea avioanelor pe Heathrow, însă numărul zborurilor care ar trebui să aterizeze este atât de mare încât practic nu mai este loc pe aeroport. În ceea ce privește starea de spirit a britanicilor, trebuie să spunem că oamenii manifestă aici la Londra o anumită încrâncenare de a-și apăra stilul de viață în fața teroriștilor. De aceea spun că dacă ar fi nevoie ar lua și mâine avionul dacă vor să plece undeva, pentru că în caz contrar teroriștii ar câștiga. Vlad, știu că este greu de făcut o estimare acum, dar totuși la ce ne putem aștepta în continuare? Când s-ar putea intra, să spunem, într-o normalitate? Într-o normalitate se va intra în momentul în care poliția va decide că nu mai există alți suspecți în libertate care pot duce la bun sfârșit respectivele atacuri teroriste. Dacă ei vor reuși să afle informații suficiente de la suspecții care sunt acum reținuți și vor decide că nu mai există un pericol major de atentat, desigur că alerta antiteroristă va fi coborâtă. Rămâne critică situația de la Heathrow, pentru că dacă aeroportul cel mai aglomerat din Europa, dacă acest aeroport rămâne în continuare blocat, consecințele economice vor fi incalculabile.